atunci când pentru prima oară, la un show de magie, ați văzut pe cineva care dormea bine mersi pe un pat făcut integral din cuie. Și credeți că e un trucaj, așa că v-ați mulțumit cu această explicație nestudiată. Pot să vă spun sigur că nu e un truc, ci fizică pură. Și asta vă voi demonstra chiar acum, mă rog, după ce ne vom pune ochelarii de protecție, împreună cu mine, așa. Și ne vom asigura că avem lângă noi un adult care ne va supraveghea și se va distra împreună cu noi la acest experiment magic. Oricum, să vedem de ce avem nevoie. Pioneze din acestea cu capătul rotund și plat, care să stea bine pe masă, și baloane. Da, acum urmează magia. Să vedem. Umflăm un balon. Legăm. Dacă nu puteți să legați, chemați un adult. Eu am reușit. Și luăm o pioneză din tot teancul nostru de pioneze. Și vedem ce se întâmplă dacă punem balonul în pioneză. Oh, era de așteptat, nu-i așa? Da. Acum vine partea interesantă. Luăm câteva pioneze, cam atât, și le aranjăm pe toate cu pioneza cu apul în sus, unul lângă altul, foarte, foarte aproape. Le lipim. Cred că v-ați dat seama, dar facem un pat de cuie. Perfect! Umflăm cel de-al doilea balon. Îl legăm. Și vedem ce se întâmplă când apăsăm din nou pe cuie. A fost de-a dreptul magic, nu-i așa? Haideți să vă explic ce anume s-a întâmplat. Când balonul este împuns de un singur cui, toată presiunea este concentrată pe vârful acestuia și balonul pop. Când balonul este pus pe un pat de cuie, presiunea e împărțită pe toate vârfurile, astfel că el apasă cu o forță mult mai mică asupra balonului și acesta supraviețuiește. Yay! Sper că acum ați înțeles în sfârșit care e treaba cu acest truc și data viitoare când veți vedea un astfel de pat, veți studia mai atent felul în care omul se așează pe el. Pentru mai multe filmulețe și informații, vă invit să vizitați pagina de Facebook Fabrica de Experimente și canalul de YouTube cu același nume, unde puteți să-mi puneți întrebări despre lucrurile pe care nu le înțelegeți și echipa noastră va face tot posibilul să vă răspundă la ele. Atât pentru azi și ne vedem